Salutare! Sunt șef Laurențiu Hairadin și bine ați venit în bucătăria Chef Zone. Propunerea mea pentru astăzi este un fel principal, rasol de miel gătit sous vide cu sos tikka masala, chutney de mango și papadum. Sous vide este o metodă prin care carnea este preparată în ambalaj vidat, împreună cu condimente sau marinade, apoi este scufundată în apă la o temperatură controlată. Gătitul durează câteva ore, ceea ce duce la păstrarea suculenței, gustului și texturii cărnii și limitează pierderile de nutrienți importanți, așa cum se întâmplă în timpul gătitului clasic. Atunci când folosim un produs gătit sous vide, avem câteva avantaje, cum ar fi fără pierderi, manoperă redusă, păstrarea proprietăților, rapiditate la gătire și versatilitate. Un lucru foarte important, produsul trebuie lăsat la decongelat 24 de ore în frigider. Și acum vom finaliza preparatul cu un chutney de mango. Aceasta a fost propunerea mea pentru astăzi, rasol de miel gătit sous vide cu sos tikka masala. Nu uitați, preparatele gătite sous vide reprezintă una din cele mai eficiente soluții pentru meniurile restaurantelor voastre. Sunt șef Laurențiu Hairadin și vă doresc spor la gătit!